Haha, da. Caterinca pentru Mars cu Horia și Ciungu. Aha. Yeah. Dă-i click pe clip ca să râdem ca sparți. Dă-i un share pe Facebook să ajungă și la alții, că ăștia nu se joacă aici. Eu mor ca cioacă, dume să mor de râs și de din culpă moacă. Pus de cocalarii proști, hai să râdem de ei. De pițipoance nasoale, bă, ea nu-s femei. Dacă te spăiești cu var, vezi că ne intri în vizor și o să-ți dorești să te întorci înapoi în viitor. Ăștia fac și provocări, să vezi blană ce-o să fie și stai chill că ți-o coace la fel ca la brutărie. Ciugu, Horia și Tech, dar eu chiar nu fac nimic. Am intrat decât pe intro că vreau să mă joc un pic. Caterin că tare coaie te zboară de pe picioare și de-am adunat aici să facem o treabă mare. Da, și dacă nu-ți place poți nu te uita, dar ar fi bine să-ți placă dacă ții la viața ta. Salut, pentru cine nu mă știe, eu sunt Ciungu. Și tu cine ești, mă? Eu sunt Horia Buteanu, născut pe 3 septembrie 1990. Bă, las că nu plictisim lumea! Bine, hai să trecem la lucruri serioase acum. Ce pune, am gândit să ne retardăm puțin. Și să începem cu provocările. Corect. Prima provocare o avem de la Alexandra Kim, să mâncăm o lămâie. Să trecem cu provocările următoare. A doua provocare pusă de Gigel este să ne jucăm cocoșeii în chiloți. A treia provocare o avem de la Mădălin, să futem animălușul ăsta în cur. Cu foșenia. Oh, ce bun ești, bă! Mai încet, mai încet, mai încet. A patra provocare este să mimăm o scenă de despărțire. Iubitul meu. Iubit, trebuie să ne despărțim. De ce? A trecut 2 zile și eu te iubesc! Dar eu nu te mai iubesc. Dar ne-am putut atâta timp și acum mă mai iubesc! Nu. A cincea provocare este să-i spun acestui animal că put și că mă deranjează foarte tare lucrul ăsta. Auzi, eu put. Put și nu-mi place că put, de ce râzi? Dacă dai ăștia puțit, ai mâncat castravești cu te pești lângă mine, dai drumul! Dar nu-mi place să put, înțelegi, uite, miroase! Amândoi! În final vrem să mulțumim tuturor celor care ne-au susținut. În primul rând lui Tech pentru intro, lui Relover pentru artwork, cameramanului Pănică Marius și lui Bițe care este aici prezent cu noi. și ne susține din toată inimioara lui de Barasan. Până data viitoare vă așteptăm cu un like, un share, un subscribe, orice. Și dați-ne like pe pagina de Facebook. Pa! În final vreau să vă mulțumesc. În final vrem să ne mulțumim tuturor celor Ce bune, am gândit să ne retardăm puțin. Tu te-ai îngură, Bița, să...